Salutare bă băieți și bine v-am regăsit pe canalul meu de YouTube Alexis RPG 4. Bă băieți, astăzi suntem pe Metin 2 Xterra, un server PVM mediu. Serverul a fost deschis acum câteva zile pentru testat. Era în perioada beta, unde s-au găsit câteva probleme, uh, bineînțeles, care s-au și rezolvat. Deci, în momentul actual este testat și nu doar de un player 2, este testat de câteva persoane bune, aș putea spune câteva zeci de persoane. Deci am rămas aici, nu m-am conectat până acum să vă arăt, să nu uit. Guard code. Aici, pe e-mailul care vă faceți cont, trebuie să vă faceți contul pe un e-mail care aveți acces la el, unde o să vă vină în spam sau o să vă vină e-mail cu un cod care o să-l scrieți aici. De exemplu, ăsta ar fi codul și după aia dați set login cod. Și vă scrieți contul și aveți acces la cont. Deci este o protecție care n-am mai văzut-o adică n-am văzut-o pe niciun server până acum, vă spun sincer, am jucat o grămadă de servere și chiar nu am văzut chestia asta și nici nu se poate scoate, deci am încercat, chiar am avut problema asta, eram plecat de acasă și am avut problema respectivă, mamă, deci vă puteți uita că am 6661 de minute jucate pe bune. Deci am testat ceva la server, chiar am jucat. Deci serverul chiar mi se pare foarte ok, foarte bine stabilit, adică drop-ul, începând de la drop, de la nivel, damage-ul care îl ai la PvP, în PvP, deci chiar mi se pare foarte ok. O să începem cu magazinul general să vă arăt, unde găsiți bonusurile la 2.500.000, vrăjește obiectul 2.500.000, pietrele plus 4, un preț chiar acceptabil, aș putea spune, de început, mai ales că de început o să ai mult mai multă nevoie de aceste obiecte, de pietre, de vrăjește, aveți nevoie pe tot parcursul jocului, dar bă, chiar mi se pare ok. Uitați, elixirele, n-am văzut pe multe servere chestia asta, să o gândiți cu elixirele, să se pună 50 de elixire la magazin, pentru că, playerii nu se mai duc. De exemplu, sunt la crescut, păi ce fac, mă duc să îmi cumpăr iară elixire sau licor să vin înapoi în V4? Pe bune. Săbii. Găsiți FMS-ul, bineînțeles plus 0, totuși suntem pe un PVM mediu, ori blesurile sunt la magazin, deci nu ar fi o problemă. Nu poți să te pui direct, mai teme și gata, mă bag la crescut. Ok, haide să mergem și la magazinul de armuri, negustor de armuri. Sura, pac. Da, plus 4 până la... toate sunt plus 4. Pă, nu știu de ce am avut nu știu de ce m-am gândit că sunt plus 9. Am avut impresia, probabil am uitat de pe alte servere, mi-am adus aminte de chestia asta că sunt plus 9, nu știu. Ok, deci upgrade-urile, o să vă arăt, sunt la magazinul general. La magazinul general mi se pare că pe fierar, da, pe fierar, unde sunt câte 5, o să vedeți imediat cum ajungem acolo. Deci sunt câte 5 upgrade-uri de fiecare la 1.000.000 5 bucăți. Deci eu zic că este un preț foarte acceptabil din moment ce banii 1.000.000, mi se pare că 500k aveți de început pe fiecare cont care când vă conectați, deci nu ar fi o problemă banii, să zic așa, chiar nu ar fi o problemă. Ok, să începem. Deci evoluțiile sunt doar până în itemele de 105, este un PVM mediu, level 105. Bonusurile eu zic că sunt foarte acceptabile de pe clasic, unde în ziua de astăzi găsiți tot felul de servere Panorama care sunt modificate, de exemplu dau 30 semi-om, 35, chiar am jucat pe o grămadă de servere și am văzut futute rău, să zic așa, mai pe scurt.
Mamă, ce bine se vede arma. Deci puteți observa efectul. Chiar se vede foarte frumos. Bă, deci în beta chiar nu am ajuns până la 105 să fac 105, dar am ajuns 90. Am făcut fără să primesc level, fără să... Deci chiar m-am chinuit. Ok, evoluțiile, bătălie, Sirius și inscripționată. La armuri, oțel posedată, armură, placos. Ia uitați ce bine strălucește. Deci să ai... Eu acum în momentul ăsta am becul aprins în cameră pentru că este ora 9:52 seara. Deci 21, aproape 22. Dar dacă sting becul și să aveți pe mod să fie pe cum e acum pe noapte, pe seară, că văd că și pe Metin e seară. Deci grafica chiar îmi place cum se vede. Frumos, frumos. Bravo membrilor staff, chiar îmi place, chiar mi se pare foarte, foarte ok. Și pe chestia asta țin să-i felicit că chiar am observat, deci eu când m-am apucat de serverul ăsta, să intru, prima oară am jucat, n-am știut că e în teste și am jucat puțin pe el ca lumea. Deci vă spun sincer, am încercat Bobu, la Lacheru, a fost încercat de, nu l-am eu la Lacheru, dar l-are un prieten. Deci niciun tip de hack în momentul actual nu merge pe el și dacă o să apară, cel mai probabil o să se rezolve. Vă spun un procent de 80% pentru că băieții am văzut că sunt foarte activi, chiar dacă intervine o problemă, de exemplu, s-au găsit niște buguri, imediat am observat că au știut să le rezolve și chiar mi-a plăcut chestia asta. Ok, magazinul general v-am arătat. Am uitat să vă spun, la metine, oarecare metin, la unul oarecare metin, o să aveți drop puncte. De exemplu, astea, ca să vă dau așa să se vadă. Ok, punctele. Punct farm. Mi se pare câte 4, depinde de metin câte are dropabile. Cu punctele astea, deci ca să observați puțină diferență, pe multe servere nu faceți în joc sau foarte ușor în joc costumele, toate chestiile care le găsiți pe site, de exemplu. Bineînțeles că ce aici nu se găsește pe site, dar să spun așa, să spunem ca și fapt divers. Deci cu punctele respective vă cumpărați curele, peturi, da, am zis bine. Este doar un pet cu 10 semi, 2 KPV. Inel de jumătate de oră care vă oferă 50 XP. Deci inelul ăsta se poate pune pe cont și mai e inelul de oră. De o oră. Pardon. Care se pot pune amândouă dată și mai e și licoarea înțelepciunii. Care creșteți foarte, foarte rapid. Adică creșteți într-un mod normal, aș putea spune. De la 75, nu, chiar 80, între 80 și 90 se crește puțin mai greu în V4, dar păi eu am făcut chiar ușor, adică se face undeva la 3 sfert de oră, jumătate de oră, o oră, depinde și unde bați în V4, se face levelul, chiar nu mi se pare o bătaie mare de cap. Și pe timpul ăsta nu jucăm rău, fraților, să stăm 5 ore pe level sau nici nu este un PVM PvP ca să facem 105 în, nu știu, în 3-4 ore. Înțelegeți ce spun? Ok. Deci dacă vreți să nu mai n-aveți chef de DT, găsiți aici cu puncte care orice player trebuie să farmeze. Găsiți cu puncte cap munificat, să mergeți la Israel. Nu mai este o bătaie de cap să stați să cumpărați din shop-uri, dacă găsiți, dacă nu găsiți. Și mai o chestie șmecher aș putea spune, uitați aici jucători pe CH1. De pe fiecare CH arată numărul de jucători online. Care iar n-am văzut chestia asta pe niciun server până acum. Sau cred că am văzut mai de mult, dar nu mai știu exact pe ce server. Nu mai știu sigur, nu vreau să vă mint. Deci, o chestie care mi se pare foarte interesantă. Și chiar indică numărul real de playeri.
Real de playeri. Ok, eu mi-am cumpărat deocamdată costumele, să vi le arăt. Deci costumul VIP, care oferă 10 semi, 10 critică, 2 KPV, nu se găsește cu puncte, dar în schimb se găsește cu MD-uri. Deci moneda dragon pe care o luați din donație sau chiar aveți șansă foarte mare să vă pice la fiecare boss. La, de exemplu, din câte știu eu, vrăjitoare, începând de la vrăjitoare în sus. Nu mai știu exact dacă pică și la... Ia să vedem, este vreun GM? Noi. Care e online. Să vedem dacă pică și la bossul din țara de foc, de exemplu, sau asta. Auzi, pică și la bossul din țara de foc. MD. Nu mai știu exact chestia asta. Oricum e, adică dacă jucați Metin o să ajungeți la vrăjitoare și la general foarte ușor. Pentru că 75 o se face, să zicem așa, mediu, ca și serverul. Ok, deci brățară suflet cristal, 10 mobi, 20 atac. Ok, colierul 10 mobi, cercei 10 mobi, 20 putere. Mai mult de atât, eu zic că este foarte, foarte ok. Accesoriile respective se dropează la Azrael. Deci astea 3 accesorii se dropează la Azrael. Mai avem și scutul care îl cumpărați cu puncte, plus 0 bineînțeles. 1000 de puncte mi se pare. Ia să vedem. Da, 1000 de puncte plus 0 și la up îți cere fragmente. Deci accesoriile iară tot fragmente. De fragmente aveți nevoie ca să le faceți plus 9, care pică la orice metin fragmentele și punctele. Deci nu mi se pare foarte greu. Petu, 10 monștri, 2 KPV, nu, 15, pardon, îmi cer scuze, 15 monștri, 2 KPV, 10 pătrundere. Pică la dragon din câte știu eu. Nu mai știu exact. Oricum merge să-l cumpărați și cu puncte mi se pare. Chiar nu mai știu exact. Dar cred că merge cu MD-uri cumpărate. Ok, micuțul Azrael, care pică la Azrael. Cred că avem și la NPC cu puncte, cu MD-uri. Nu mai știu. 10 semi 2 KPV care se cumpără cu puncte. Ok, astea 3 Phoenix iar cu MD-uri. Ia să vedem. Ce ai făcut în gură de ceară? Frumos, frumos, ia uitați. Foarte frumos. Deci mi se pare că ăsta, da, Phoenix de Jad, mi se pare că e cel mai bun sigiliu. 15 semi, 10 critică, 2 KPV. Ia să vedem, 5, 2 KPV, 10 critică, 5 semi. Da, este cel mai bun în PvP. Ok, accesoriile Rubin care pică în beta, deci pică la metine accesoriile. Bine, nu vă gândiți că pică, bateți un metin și vă pică accesoriu, stați liniștiți. Da, să mă prind și o țigară că mi s-o uscat gâtul. La care o să aveți nevoie tot de fragmente, nu mai știu. Nu, pick upgrade-urile pentru ele pică la boss din beta. Și în fiecare hartă vă pică pentru o rasă. Sunt 4 sau 5 hărți, nu mai știu exact, de beta. Și vă pică pentru fiecare rasă, în fiecare mapă. Ok, costume și frizuri. Deci vă mai repet încă o dată, monedele dragon se dropează la general, la vrăjitoare, la fiecare boss. Cei din beta chiar se dropează foarte bine. Adică să vă dau așa un exemplu, sunt 4 CH-uri, din 8 generali, nu, din 4 generali, pardon, am primit un mesaj și nu eram atent, din 4 generali vă pică cam 2-3 MD-uri. Bine, dacă aveți noroc, dacă nu vă pică 1, 0, dar vă pică, vă zic, am testat chestia asta și nu numai eu.
cu care vă puteți cumpăra frizură personalizată. Deci nu băgați 100 de euro cum e pe alt server și gata, am perso. Nu, fraților, aici puteți să donați, dar îl puteți și face în joc. Deci nu este o chestie care să fie foarte greu. Frizură, 10 semi 2 KPV, 75 de MD-uri. Sunt respectivele. Ia uitați ce frumos se vede. Deși cu Phoenix-ul ăsta este alegerea perfectă, părerea mea. Ok. Unde-i? Costumul Azrael, care pică, bineînțeles, la Azrael. Ia priviți. Frumos. Costumul Cobra. Bă, sincer, costumul ăsta chiar nu-mi place deloc. Pe niciun server, nu aici. Deci chiar nu-mi place deloc costumul respectiv. Sihastru. Deci chiar îmi plac cum se văd. Deci și ăsta. Sihastru Maro. Asta iară, imortal. Ok, și au mai rămas costumul vrăjitor. Pică la vrăjitoare. Cred că doar la vrăjitoare pică. Bineînțeles, văd că are și numele costum vrăjitor. Deci, na. Și pălăria, care îți oferă 15 monștri 2 KPV pentru 14 zile. Și freza 10 monștri 2 KPV. Deci eu zic că este foarte bine pe un PVM mediu. Ok, poțiunile. Poțiunea de 5% pică la metinele de 90 și restul nu știu. cred că asta de 10 pică la îngerul cu coasa, nu mai știu exact. Pică la boss oricum. Și a de 15 pică doar la bossii din beta și dragon. Nu mai știu exact, dar cred că așa este. Oricum o să descoperiți și voi pe parcursul jocului. Bonusurile 2 KPV, maxim 10 semi, 10 critică, 10 pătrundere, 15 sabie, 15 magie. Deci nu este foarte complicat. Roa pică la metine de 90, nu știu dacă pică și la restul de metine. Cred că de la 55 în sus. Pică roa și la metine de 45 sau mai mici de 45 pică apele. Nu mai știu exact nicio. Deci eu zic că este un lucru foarte bun. Ia să vedem posedata cum se vede. Nici posedată n-am ajuns să-mi fac. Frumos. Chiar foarte frumos. Da. Ok, ia să vedem dacă am uitat ceva. Astea ați văzut și voi din Phoenix, iasă Quilini, din Cizme Nimbus. Iasă Glorie. Restul nu cred că le folosește nimeni, dar na. Cureaua cu rezistență la pagubă competență și la pagubă medie. Deci la plus 9 oferă 6%. Nu este, deci, na, aveți și avantaje și dezavantaje. Prin chestia asta, na, eu zic că este cam puțin 6%, dar având în vedere că nu este alchimie și e șarfe pe server, chiar mi se pare foarte ok bonusul respectiv. Micuțul Azrael Gold 20, 20, 20. Doar 2 de 20, pardon. Păi ești nebun? Păi și micuțul Azrael Gold, păi unde pică? Asta chiar nu știu unde pică. Sau să fie doar la magazin? Eu nu mai știu de unde l-am. Ia să vedem dacă este la magazin, că nu mai știu exact nicio. Bine că l-am văzut, că chiar nici n-am știu de el. Ia să vedem, pet mount. Da, 25 de MD-uri. Sigiliu leu alb, 50 experiență, 50 de MD-uri pentru 30 de zile. Chiar mi se pare foarte, foarte ok. Deci este echilibrat serverul din punctul meu de vedere foarte bine.
biologul care îl aveți, mi se pare prim la dinți și la cărți blesteme este din 10 în 10 minute, pus pe server acele chestii, adică inima lui Beran, ceva de genul, care îți elimină timpul, bineînțeles pică la Bosch, elixirul care îți reușește 100%, îți pică tot la Bosch, chiar nu o să fie plictiseală pe server. Și din câte am văzut, stafful chiar se ocupă de server, chiar au activitate. De exemplu, dacă am găsit ceva, un bug, l-am raportat în cam 10 minute, un sfert de oră, deci era rezolvată chestia. Chiar, na. Shop offline, ia să vedem, să facem un shop offline, să vă arăt și la el. Ok, pac, 2 zile maxim, 2 kk, este un preț de nimic, 200 de puncte, deci puteți observa că am avut și puncte chiar în shop să vând, deci a fost testat ca lumea serverul și nu de o persoană, după cum v-am spus, nu de o persoană, 2, 3, chiar în jur de 30-40 de persoane. Ok, nu trebuie să dați armura jos sau costumul de pe voi, chiar nu are nicio treabă. Puteți face shop liniștit și mi se pare că puteți să faceți 2 shopuri. Ia să vedem. Creează magazin, pac, 2 zile. O să mai punem așa. Ok, 2 shopuri, bă băieți. Ați văzut schema? Banii nu mai are rost să vă spun că intră cât aveți în inventar. 4 inventare, că ați văzut și voi, nu sunteți vorba aia, fără cap pe umeri. Switch-ul. Deci, switch ca ăsta chiar nu am văzut pe multe servere. Ia să vedem, otrăvita unde mi s-a pus, pac, o punem aici. Deci doar ce pică pe item o să găsiți aici. Deci doar ce pică și se selectează automat. Să aveți grijă că eu când m-am apucat de server am scris 50 înainte, de exemplu 50 pagubă medie și mi s-a pus, de exemplu, haide să vă arăt. Da, să selectăm dacă mai putem no, hai că facem aici. Ok, punem 50 și când dau pe pagubă medie se pune automat 60, dar modificați chestia asta și băgați la bonusată. Hai să punem 20 pagubă medie, să nu stăm atât. Să cumpărăm niște schimbă. Ia să vedem. Nu se schimbă foarte repede, gen să treacă peste, dar este adică se schimbă în modul care trebuie. Pe bune? Chiar nu-mi prinde 20 pagubă medie? Și încetinire. Da, bă, omule. Stați așa, mă. Așa. Doamne, zic, coaie, ce dracu am făcut? Acum nici tăman în timpul filmării mi se găsesc un bug. Deci puteți observa, Switch-ul merge ca lumea, doar 5 iteme. Uitați. Deci, mai mult de 5 nu puteți adăuga. Și, în special, care ați urmărit videoclipul, vă aștept cu un coment, nu știu, gen, cu un text, am urmărit, am văzut, nu știu, pula mea, cum vreți voi, cum vrea pulele voastre, să ziceți. Ia să vedem. Deci asta nu merge ca sus. Ba. Bă. Am zis că nu merge să modific eu chestia asta. Dar se modifică singură după fus oral. Inelul anti-experiență, care îl aveți aici, nu este buguit deloc. Inelul teleportare, puteți observa. Și aveți mapele beta la Confucios, ca un Confucios, pula mea, cum îl cheamă. Uitați, 4 mape beta, nu mai știam exact dacă sunt 4 sau 5, dar nu știu care ar fi fost a 5-a, dar na. Ok. Bă băieți, care ați urmărit videoclipul, vă mulțumesc și vă aștept pe server pe data de 13 a 5-a, acum,
anul ăsta, 2020, la ora 20, 2.00 este deschiderea. O așteptăm în număr mai mare, adică unde să ne batem, să facem duele, să dăm oruri între brezle, să ne înjurăm, să... Pula mea. Înțelegeți voi că sunteți destui de maturi, bănuiesc. Ok, vă salut prăduitorii.